Eu am dus din nou telefonul la reparație, de-aia n-am mai făcut pe o perioadă atât de lungă de timp. Nu de cea de data trecută din vlogul numărul 4, ci de acum, care am spart telefonul din greșeală și l-am dus la reparație. Ce spun? Eu am să fac mai multe episoade cu gaming, cu Doxy Saga, am să mă chinuiesc să fac și cu Geometry Dash. Da. Ok. Acest episod o să fac puțin mai mic, fiindcă astăzi avem test la mate. Și de-aia să fac puțin mai mic, ca să învăț. Acum știu că este 8 și ceva și am să mai filmez puțin. Eu cu Dani și cu alți prieteni de-ai mei o să mergem în weekendul ăsta care vine. O să mergem într-un parc pe nume Orășelul Copilă. Acolo o să filmez un nou episod cu parkour. Da. Iar până atunci am să fac episoade cu game. Ok, eu am să închei aici, am făcut din vlog, să nu uitați. Și apropo, nu uitați să vă abonați la canalul meu, să dați share, subscribe-ul ăla minunat. Orice să dați, și share-ul și comenturile alea să le dați. Deci ați auzit să le dați, dacă nu, jar mâncați. Bye bye.